vin cu tine, vezi? A câtea parte e o fost aia? Ce? A câtea parte e o fost aia? A treia. Asta e a treia. Bă, cum mă bag eu aici, că sunt prea multe. Îmi iau atât. Mă bag pe voi aici. Stai că... Aici e un copil. Un copil. Ia te ajunge atâta. Bă, ai grijă de pahar. Gata. Acolo jos, bă. La aici. Bă, da, să te filmezi. Bă. Hai, bagă și celălalt picior acolo, ăla. E frică, bă. Hai, bă. Mă dau jos din cor. Hai, bă, că n-are de ce. Doamne, ajută. Nu putem amândoi. Știu că nu putem. Fii atent, bă. Bă, bagă-te un pic înapoi. Ni la asta. Cățeluș. Bă, dar și eu vreau. No, hai, pa. Bă, nu. Bă, nu. Gata, am tras copertina pe stăi. Uitați-vă acolo. Bună ziua. Stai că mă râd. Uitați-vă la el acolo. Ui. Ui. Am ce bine că nu cade corpul ăsta. Cordul. Bă, iară s-a deschis. Vreau pământ. Hai, am apus să mă culp. Ăsta dorme. Bun, acum nu mă aude, cel puțin sper că nu mă aude. Am revenit, nu mai dorm. Ok. Bă, Mă las și pe mine. Nu, vreau să stau aici. Bine, treaba ta. Am plecat să păirităm, dom. Aici pot să fac ce vreau, că nu mă vezi. Na. Bang. Cișara, bang. Ce, Doamne, faci? Asta bea apă, n-are ce faci. Ce bună-i! Bă, întoarce camera, că vreau să fac eu ceva aici. Ai întors-o? Da. Fain! Îmi iau Adidas în picioare. Ești în Aia, ce, Doamne, face asta? Aia, nica, nia, pichilichinichilic. Da? Ce, E Doamne? paharul. O rămâneți falși, iar băiatul real plin de oameni falși. Eu nu mă dau ce nu... Bă, ține paharul. Bine. Da. Bă, din el că mult. Așa. Mi-au Adidas în picioare, e 400. Cum? Plin de oameni falși, eu să rămân ea. E fain, în cort. Bă, nu mai ține așa, că nu-mi place. Plin de oameni falși, eu să rămân ea. Ok. Atunci ține așa. Nu știu. Acum mă bag eu. Mateo, ce faci? Băiatule, plin de oameni falși. Fii atent. Mai avem 1 minut, mai avem 2 minute. Fii atent, bă. Plin de oameni falși, eu să rămân real. Lasă-mă să mă văd eu. Da. Sigur? Da. Da. Ia să văd. Vezi? Bă, pe tine te-am. Da, nu, uită-te. Ok.
Tu ce, mă? Bă, dar promis că nu... Da! Bă, unde mi-e paharul? O să ajung la destinație și fără Mercedes-Benz. Uite, îmi pun picioarele. Fiți atenți că mi fac, fiți atenți. Mie, dar nu prea place să stau. Pentru... Păi stau cu paiangănul. Am stat cu un paianjen acolo. Da. Ți-a plăcut cu el? Nu. A fost distracție, ce stea bine. Am tras pe dreapta cortul, adică știi tu. Nu, nu știu. Hai să scriem.